Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta lectura generală pentru luna noiembrie acestui an 2025, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați totuși că este o lectură generală, așa că luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia RAC. Cum bine știți, cei care mă urmăriți de ceva vreme, deja pun pe masă câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă acestei luni noiembrie, să vedem așa, pe ansamblu, cam cu ce vă confruntați, dragii mei, în această ultimă lună de toamnă, cel puțin pentru noi, cei care ne aflăm pe emisfera asta nordică a planetei. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, așa cum v-am obișnuit de ceva vreme, am zis la fiecare început de lună să vin și cu niște date din punct de vedere astrologic. Și, dragilor, unde apăreți voi apăreți într-un aspect astral în care Jupiter intră în retrogradare chiar în zodia voastră, undeva pe 11 noiembrie, retrogradare care va dura până pe 11 martie anul ce vine, în 2026. Ce aduce această retrogradare? Păi aduce o mai, cum să spun eu, o gândire mult mai profundă vis-a-vis de anumite experiențe din trecut. Pe voi, în mod special, desigur, vă va nu neapărat afecta, dar se va vedea un pic mai pregnant acest aspect astral. De ce? Pentru că veți analiza mult mai atent ori anumite experiențe din trecut, anumite legături cu anumite persoane din trecutul vostru și cumva, de ce vine acest aspect, de ce vine acest lucru? Pentru ca voi să învățați din greșelile voastre și în așa fel încât nici să nu le mai repetați. De asemenea, acest Jupiter retrograd în semnul vostru vine cu o îmbunătățire, o ajustare vis-a-vis de planurile pe care voi le aveți în acest moment. De asemenea, apare un interes mai acut, o revizuire mai acută vis-a-vis de planurile din trecut, planuri vechi, pe care poate le-ați lăsat așa în stand-by, le-ați lăsat un pic în aer și vine cumva momentul în care, haideți să vedem unde dă rezultate, unde nu dă rezultate. De asemenea, trebuie să vă spun că trebuie acordată o mai mare atenție, mai ales la voi, dragii mei, la partea sănătății. Încercați să nu faceți excese pe partea asta a sănătății, nu știu, și plecăm de la boala secolului, ca să pot să zic așa, stresul ăsta nenorocit care face ca cortizolul, un hormon al stresului, că așa se numește, și poate chiar și, cum să spun eu, adrenalina, care iar este un hormon, să aducă anumite efecte negative în organismul vostru. Deci, încercați să fiți cât mai echilibrați, să evitați cât se poate de mult toate aceste lucruri, excesul de mâncare, excesul de alcool, excesul de fumat, excesul de orice. Încercați să fiți cât mai echilibrați pentru a vă păstra sănătatea în armonie. De asemenea, ce mai am de zis, faptul că sunteți mult mai atenți dacă anumite lucruri din viața voastră se aliniază cu principiile voastre și cu modul în care voi gândiți. De asemenea, este indicat în această perioadă să nu vă lăsați purtați de sentimente, de emoții în momentul în care aveți de luat decizii importante. Și mai ales să nu faceți impulsiv. Cum de asemenea posibil să apară mici întârzieri legate de anumite situații cu familia, legate de anumite reușite care să aibă de văzut, poate cu familia, cu perechea voastră, cumva posibil să apară amânări, întârzieri pe tema asta
Și eu aș mai spune că pe termen lung, dacă toate aceste lucruri cumva veți încerca să le țineți un pic în frâu, pe termen lung lucrurile pot deveni mult mai clare și mult mai bune pentru voi. Ce mai avem? Mai avem un Mercur retrograd în Săgetător, care va ține de pe 9 noiembrie până pe 29 noiembrie. Cu ce vine acest Mercur retrograd? Vine cam cu același lucruri cu care vine și Jupiter în zodia voastră, adică cu o revizuire. O revizuire a modului în care voi vedeți viața, o revizuire a modului în care voi gândiți, în care voi acționați. Și, în general, și pe partea asta planurilor de viitor. Deci, se va schimba ceva, da? În modul de a vedea anumite planuri de viitor pe care voi le aveți. De asemenea, acest Mercur retrograd în Săgetător vine cu același sfat, mare atenție la dialoguri impulsive, la nervi. Încercați pe cât posibil să evitați aceste dialoguri care pot ajunge într-o situație conflictuală, pentru că poate aduce foarte multe neînțelegeri și lucrul ăsta, desigur, nu este bun pentru nimeni. De asemenea, avem, cred că către sfârșitul lui noiembrie, și asta pentru toată lumea, către sfârșitul lui noiembrie, după ce iese din retrogradare acest Mercur în Săgetător, adică după data de 29 noiembrie, lucrurile încep să se vadă mult mai clar, mult mai bine, dar asta numai după ce voi ați revăzut unde trebuie lucrat, unde trebuie să depuneți energie, ce trebuie să faceți și cam către sfârșitul lui noiembrie, în sfârșit lucrurile încet, poate comunicarea se reia, dar sub o altă formă mult mai asertivă, mult mai clară. Ce mai avem? Mai avem un Saturn, care tot undeva pe 28 noiembrie se pune în sfârșit în mod direct în zodia Pești, o altă zodie de apă la fel ca și voi, iese din retrogradare și care poate ajuta să procesați, așa cum am mai spus, și împreună cu acest Mercur care iese din retrogradare, cam în același timp, cumva ne ajută să procesăm conflicte și în așa fel încât să lăsăm la o parte, să vedem exact clar ce trebuie, la ce legături trebuie să renunț, cu cine nu trebuie să mai comunic pentru că nu-mi face bine. Ceva de genul ăsta, am dat mici exemple. Avem și o lună plină în Taur pe 5 noiembrie, dragilor, care va genera un focus mult mai mare vis-a-vis de finanțe și vis-a-vis de legăturile noastre sociale, interumane, sentimentale. Avem de asemenea și o lună nouă în Scorpion, o altă zodie de apă, pe 20 noiembrie, care vine cu acea viziune unde trebuie să pun capăt, ce trebuie să termin, ce trebuie să închid din viața mea. Da? Și în așa fel încât să apară această deschidere către o nouă formă de a gândi, o nouă formă de a vedea lucrurile și de a îți proiecta proiectele, planurile tale de viitor. Este adevărat, ar mai fi și o opoziție a lui Uranus undeva pe 21 noiembrie, care trebuie să vă spun că are un efect la nivel global, nu numai pentru voi sau pentru restul zodiilor, are un efect global în care energiile inovatoare se vor intensifica, se vor tura la maxim și asta, cum am mai spus, pe întreaga planetă. E posibil să apară schimbări la nivel de structură, dar în același timp schimbări la nivel de creativitate, care ne va împinge să ieșim din zona noastră de confort, să ieșim din acea zonă cu care ne-am obișnuit de prea multă vreme. Strict pe voi, dragii mei din RAC, toate aceste aspecte astrale, cel puțin luna asta, luna plină din Taur, e posibil să-ți aducă un moment de introspecție vis-a-vis de viața ta sentimentală, de relațiile pe care tu le ai. Să te facă să te gândești mult mai mult
ce este bun, ce este rău, unde poți lucra, unde nu și unde depinde de celălalt. De asemenea, Mercur retrograd în Săgetător îți va cere să-ți revizuiești proiectele pe care tu poate le-ai început și cred că un lucru și mai important ar fi, îți va cere de asemenea să revizuiești forma în care tu te bucuri de viață. Să începi să spui întrebarea, dar când a fost ultima oară când am râs? Când a fost ultima oară când m-am simțit bine? Când a fost ultima oară când m-am bucurat pur și simplu de viață și de felul în care ar trebui poate trăită? Cum de asemenea tot acest Mercur retrograd în Săgetător te îndeamnă să eviți conflictele, mai ales pe partea emoțională cu ceilalți. Pe cât posibil să încerci să le eviți. Este adevărat că în această lună voi, dragilor din Rac, va apărea foarte pregnant, foarte insistent, nevoia de a vă vindeca de vechi răni și de a vă fortifica poate mult mai mult legăturile la nivel personal. Bun, dragilor, cam atât am avut de spus, cam atât am considerat eu că este bine de știut pentru voi. Și haideți să trecem și la cărți. Să vedem ce ne spune acest minunat oracol al frunzelor de ceai, pe care eu îl folosesc de deja foarte multă vreme. Și avem așa, prima săptămână întreagă din noiembrie vine cu o atenționare vis-a-vis de o anumită persoană care are un comportament destul de deranjant, destul de supărător. Cum de asemenea ar mai putea fi vorba și de o atenționare vis-a-vis de voi. Nu vă lăsați pe tânjală. E o săptămână în care probabil o să vă simțiți așa mai leneși, mai fără poftă de viață. Și această carte vine cu această avertizare, dar totuși încercați să vă reveniți. Cea de-a doua săptămână vine cu această pânză de păianjen și ne spune nu știu dacă ești protejat sau dacă trebuie să te protejezi împotriva forțelor negative care cumva ies de sub controlul tău. Adică oarecum pe care nu le poți controla. Probabil că această protecție, nu știu, pentru cei care vă plac cristalele, da? Și considerați că există un anumit cristal care pe voi vă protejează oarecum de anumite energii negative, de anumiți vampiri energetici cu care vă puteți confrunta, se pare că se cere într-adevăr o anumită protecție în a doua săptămână din noiembrie vis-a-vis de energii negative care se vor afla în jurul tău sau pur și simplu în momentul în care tu simți că într-un loc nu te simți bine, că vis-a-vis de o persoană, lângă o persoană, îți dă o stare de moleșeală, îți dă o stare din punct de vedere energetic foarte proastă, bine ar fi să te îndepărtezi sau să nu mai frecventezi cel puțin respectivul loc. Poate să fie și acest lucru. De asemenea, avem a treia săptămână în care ai o părere de rău vis-a-vis de o persoană care pentru tine înseamnă ceva. Înseamnă ceva mai mult. Chiar vei posibil să vezi și anumite lacrimi, o părere de rău vis-a-vis de cineva care are o însemnătate pentru voi. Acum, voi sunteți și un pic mult mai emoțional în această perioadă. Totuși, sfârșitul de noiembrie vine cu acest leu majestuos care ne spune că este timpul să acționați. Este timpul să nu mai stați, să nu stați să așteptați lucruri care poate nu ar veni dacă voi nu faceți primul pas sau dacă voi nu începeți să vă puneți pe treabă. Haideți să vedem acum și care este energia generală cu care voi intrați în această lună noiembrie. Care este energia generală a dragilor mei din Rac în luna lui noiembrie? Și avem o energie de aer,
O energie de aer care ne vorbește foarte mult, în primul rând de comunicare, ne vorbește în primul rând de mental, de felul în care gândiți, de felul în care vă exprimați și eu aș spune că sunteți foarte deciși în acest început de noiembrie, foarte focusați și, dar în același timp căutați să aveți și să puneți și limite, da? Să vă și apărați. Se pare că sunteți prinși, veți fi prinși sau sunteți deja prinși în niște evenimente care se mișcă foarte rapid. Așa că oarecum alegeți într-un fel sau altul și mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, voi cu atât mai mult alegeți înțelept, alegeți un pic folosindu-vă de minte să răspundeți la aceste provocări fără să apară această implicare emoțională, exact ce am văzut și cu aceste aspecte astrale. Încercați să nu răspundeți impulsiv, să vă lăsați purtați de ceea ce simțiți și să creați mai multe probleme decât soluții. De asemenea, sunteți într-o perioadă în care au apărut poate schimbări bruște, neașteptate în viața voastră, iar lucrul ăsta vă va face sau sunteți deja în a revizui, așa cum bine am văzut, cam care sunt opțiunile voastre și cam care ar fi planul de bătaie. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul și ce vine pentru dragii mei Sunteți un pic, nu știu, simțiți un pic de blocaj unii dintre voi, dar haideți să vedem totuși ce vine pentru dragii mei din Rac în luna lui noiembrie, așa să vedem în mare cam ce este în favoarea voastră, ce nu este, ce puteți voi controla și ce nu puteți controla. Să vedem. Dragilor, voi sunteți cu energia forței. Pe de o parte este bine pentru că v-ați dat seama că sunt situații în viață în care a fi războinic și a actua așa fizic, mă refer, a fi ușor agresiv nu rezolvă lucrurile și atunci voi, situația actuală pentru voi, nu știu dacă are legătură sau nu cu zodia leu, posibil să aveți un ascendent în leu sau să aibă legătură cu energia unui leu, nu e obligatoriu, dar eu îmi fac datoria să vă spun, dar este o energie în care există o putere interioară, în care sunteți mult mai curajoși, în care sunteți mult mai răbdători, poate chiar mult mai compasivi, dar în același timp sunteți foarte concentrați să controlați o anumită situație, da? Să vă controlați poate chiar impulsivitatea, să vă folosiți de carisma pe care voi o aveți, de magnetismul pe care voi îl aveți, în așa fel încât să puteți rezolva o anumită provocare. Și asta o veți face foarte mult cu ajutorul comunicării. Chiar dacă veți avea de comunicat ceva care nu este tocmai bun, să zicem, o veți face într-un mod asertiv. Adică o veți face într-un mod haideți să vă dau un exemplu ca să fiu cât mai clară. Una e, de exemplu, dacă mă duc la cineva și spun ce ai făcut aici? Uite în ce hal este. Da? Este agresiv. Dar dacă mă duc și îi spun ce s-a întâmplat aici? Ia să vedem cât de grav este. Să vedem, se poate repara. Asta este un mod asertiv. De a spune același lucru, dar în moduri diferite. Da? Ca să mă fac mai bine înțeles. Și voi cumva ați înțeles acest lucru. Haideți să vedem ce nu prea este în favoarea voastră de-a lungul lunii lui noiembrie. Ce nu prea este în favoarea voastră, exact conflictele. Și mare atenție că încercați să evitați pe cât posibil în această lună conflictele provocate de alții. Conflicte provocate din cauza invidiei, din cauza geloziei, din cauza, nu știu,
pur și simplu a unei opinii total diferite. Încercați pe cât posibil în această lună să, chiar dacă sunteți de multe ori poate prinși în vâltoarea unui conflict, să încercați așa încet încet să vă retrageți către sfârșitul scrisorii, da? Și să nu participați la ele, pentru că e posibil să dați peste anumite persoane care își susțin punctul de vedere până în pânzele albe și indiferent dacă are dreptate sau nu are dreptate, creează aceste discuții și aceste neînțelegere. Cum de asemenea, mai ales pentru cei dragii mei care trăiți sub același acoperiș cu alte persoane, că nu contează că e familie, că nu contează că sunt persoane străine vouă. Am mai dat eu cred că exemplul ăsta, nu știu dacă la voi sau la altă zodie, e un obicei că românii se adaptează. De exemplu, în Anglia sunt mai multe persoane care trăiesc sub același acoperiș, sunt mai multe persoane care fiecare are caracterul său, fiecare are de mediul din care provine și de regulă lucrurile amestecat, știți cum e că miroase a ceva maro. Deci, evitați aceste lucruri pentru că vă pot juca în defavoarea voastră. Cum de asemenea, haideți să vedem și ce este în favoarea voastră. În favoarea voastră avem judecata. Dragii mei, voi aveți șansa unor schimbări tare pozitive și eu aș zice chiar necesare să vină în viața voastră și asta joacă un rol foarte pozitiv pentru voi. Reconcilierea, mare atenție, cu voi înșivă, dar și cu alții. Sunt șanse foarte mari de reușită pe anumite probleme legale, de justiție chiar. Sunt șanse ca o lecție importantă de care veți avea parte, culmea, să vă ajute să faceți schimbările necesare în viața voastră. O lecție importantă. De asemenea, e posibil ca de-a lungul lui noiembrie o anumită comunicare importantă, nu știu, că e vreun apel telefonic, că e venită printr-un apel telefonic, dar este ceva important pentru voi. Și în felul ăsta, eu aș mai spune că ce este în favoarea voastră este aceea, nu vă lăsați pe tânjală, nu fiți... lasă că îl fac și mâine, nu fiți de lăsători. De ce? Pentru că efortul pe care voi îl veți face în această lună va avea repercursiuni pozitive. Repercursiuni, mamă ce în antiteză e. Nu, va avea rezultate pozitive, da? Va avea rezultate pozitive și cumva vă va ajuta pe viitor. Plus de asta, se pare că ce poate juca iar un rol favorabil pentru voi, să nu judecați oamenii după aspect. Și de regulă să evitați persoanele care își formează foarte rapid prejudecăți vis-a-vis de ceilalți. Da? Un exemplu foarte bun vi-l dau chiar eu. L-am avut, cred că ieri alaltăieri, când o doamnă, în afară de faptul că n-a știut nici măcar să-mi scrie corect românește, mi-a scăpat câmpii și chestia asta e o prejudecată. De ce? Cum poți să-mi spui mie că eu bat câmpii? Sau că, păi de ce ai vocea asta? Sau de ce ești așa când tu nici măcar nu mă cunoști? Și deja îmi faci o caracterizare. Din ce? Doar pentru că mă auzi? Sau doar pentru că m-ai văzut odată? Cum? Asta e o prejudecată. Da? Asta ca să mă fac mai bine înțeleasă de către voi. Deci încercați să evitați aceste lucruri pentru că neimplicarea în astfel de prejudecăți, chiar și situațiile, mare atenție, situațiile care aparent, păi e tot ok, hai că nu mai trebuie să acord foarte mare atenție. E tot o prejudecată vis-a-vis de o anumită situație. Dacă nu știi toate bazele problemei, e foarte complicat să-ți dai seama dacă într-adevăr lucrurile se vor termina așa sau nu. Deci, asta poate juca un rol favorabil pentru voi de a nu participa la astfel de prejudecăți. Acum, ce puteți voi controla? Voi puteți controla... Avem justiția, zodia balanță. Voi puteți controla dacă lucrurile se pot face drept, se pot face just, se pot face cinstit. Puteți controla de asemenea și o anumită colaborare, o anumită asociere, un anumit proces, da, judiciar. Cumva aveți puterea de a înclina balanța, da,
Dar, mare atenție, lucrurile într-un fel sau altul trebuie făcute cât mai onest posibil, cât mai cinstit. De asemenea, voi puteți controla acest echilibru între cauză și efect vis-a-vis de o anumită situație, acest echilibru în relațiile voastre, da, mai ales dacă cei care știți că aveți ceva conflicte, cumva depinde de voi. Ele, într-adevăr, își pot găsi o rezolvare, dar și relația să meargă înainte, dar cumva depind foarte mult de voi. Cum de asemenea, haideți să vedem și pentru cei singurei, aș spune că există ce poți controla dacă vrei să cunoști pe cineva care poate munci și poate face profesia pe domeniul ăsta al justiției sau depinde foarte mult de voi dacă într-adevăr vreți să cunoașteți mai bine pe cineva. Pe cineva care posibil să aibă legătură și cu zodiile astea de aer, cu zodia în special a balanței. Acum, ce nu puteți voi controla? Măi, dragilor, voi nu puteți să controlați poate un tată, un socru, un frate mai mare. În general, e vorba de o energie masculină care să aibă și legătură poate cu zodia berbec. Dar, dacă nu vorbim neapărat de zodie, ce nu puteți voi controla, cred că impulsivitatea, strictețea, autoritatea unui anumit personaj din viața voastră care acum e posibil să fi venit și cu lucruri bune, acum e posibil să fi venit și cu lucruri mai puțin bune. Cert este că dacă vorbim de o energie, este o energie pe care voi nu o puteți controla în această lună. Ce nu mai puteți voi controla, în ideea în care poate unii dintre voi aveți vreun ascendent în berbec și care totuși ar trebui să o controlați, impulsivitatea, dragilor. Și unii dintre voi sunteți foarte organizați. Deci lucrul ăsta nu poate să vi-l ia nimeni, da? Dacă aveți un ascendent poate în berbec, e posibil să fiți în perioada asta și parcă o faceți incontrolabil, ca toate lucrurile să fie puse la punct, aia trebuie să se facă acolo, aia trebuie pusă dincolo, să fiți un pic poate mai, cum să spun, să nu puteți să vă înfrânați această parte mai autoritară, sunteți așa mai mână de fier, ca să zic. Poate disciplina dusă la extrem iară, un lucru pe care se pare că este greu de controlat, hai să nu zicem că e incontrolabil, este mai greu de controlat și impulsivitatea de asemenea. Mai ales cei care, cum am mai spus, aveți un ascendent în această zodie a berbecului. Bun, haideți să vedem și ce date importante am pentru voi, dragii mei din RAC. Date importante. Lecturile astea generale de lună întotdeauna au fost mai lungi pentru că eu vreau să vă dau cât mai multe informații. Ia să vedem. Dragii mei, datele voastre importante pentru această lună noiembrie, avem așa data de 1, de 9, de 10, 11, 20, 21 și 19. Care este, despre ce poate să fie vorba în aceste date, sau poate să reprezinte chiar anumite numere importante pentru voi, poate să fie și acest lucru. Se pare că în aceste date vor avea legătură cu o anumită manifestare și cu anumite șanse la nivel de bănuți. Cum de asemenea pot simboliza începerea unor studii, a unor cursuri care pe voi să vă ajute în mod special pe partea asta a finanțelor, că obțineți voi un job mai bun sau, nu știu, să vă dezvoltați niște abilități, are legătură cu dezvoltarea unor abilități și șansele astea vor veni foarte rapid. Vor veni foarte rapid, posibil să fie chiar și o succesiune de situații care să vă oblige poate sau să vă îndemne în același timp să vă dezvoltați un pic pe partea asta a abilităților voastre și ce puteți voi face cu ele. Mergem mai departe și haideți să vedem, avem aici ceva nou. Ce persoane cu ce caracteristici vor fi importante pentru voi
în această lună noiembrie. Și uite că deja s-a întors una. Înainte foloseam, pentru cei care mă urmăresc, foloseam litere. Acum am achiziționat acest pachet de cărți special să vedem și caracteristici, da? Să încercăm să folosim acest pachet de cărți care ne vorbește despre caracteristici ale persoanelor care pot avea o importanță sau cu care voi veți comunica mult mai mult în această lună noiembrie. Și avem pe cineva cu părul foarte lung, o energie feminină cu părul foarte lung. Avem pe cineva care este însărcinată, până acum avem două energii feminine. Avem pe cineva cu, cum să spun eu, cu caracteristică europeană, tot ce ține de Europa, da, care trăiește poate sau s-a născut într-o țară europeană și are această caracteristică a feței. De asemenea, este cineva cu ochi albaștri, poate, este cineva care are grijă de propriul organism și face sală, nu știu, face un sport anume, are grijă de aspectul său fizic, pe cineva care are părul scurt băiețește așa și poate și un comportament un pic mai băiețesc, pe cineva foarte slăbuț așa și firav și așa, ți-e frică, te uiți la această persoană și parcă ți-e frică să nu se frângă, să nu se rupă, da? Și mai avem pe cineva cu pielea albă. Aici ne putem regăsi foarte mulți dintre noi, dar eu aș face o mică specificație vis-a-vis de acest aspect. Cineva cu pielea albă, cineva care într-adevăr are, cum să spun eu, ori că nu-i place să stea la soare, ori că trebuie să evite acest lucru, ori pur și simplu culoarea pielii este un alb totuși care iese în evidență. Da? Haideți să vedem acum și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragii mei din RAC, în această lună noiembrie. Un mesaj important pentru dragii mei din RAC. Să vedem. Să vedem că... Și avem turcoazul. Turcoazul și culoarea aceea specifică a turcoazului probabil că va fi de bun augur pentru voi în această lună lui noiembrie. Și avem drum spiritual. Spune așa: fiecare zi încerci să aperi, încerci să vezi, să definești cu mai multă claritate autenticele tale credințe, ceea ce te duce să faci schimbări vitale, dar necesare în viața ta. Este probabil legată foarte mult de toți cei care încearcă cât pot de mult, mai ales din punct de vedere spiritual, să obțină un răspuns, să obțină să vadă cu mai multă claritate de fapt încotro merge viața lor și bazându-se pe propriile voastre valori și pe propriile voastre principii de viață. Da? Ceea ce voi vă doriți cu adevărat, dar să o faceți într-un mod cât mai, cum să spun eu, cât mai corect posibil, cât mai bun. Da? Iar asta se pare că te va împinge oarecum să faci schimbări necesare, dar importante, vitale pentru fiecare dintre voi. Bun, dragii mei, cam asta a fost lectura pentru luna lui noiembrie. Știu că a fost mai lungă, chiar foarte lungă, dar sunt dornică să vă spun cât mai multe informații și atunci timpul trece așa. Eu vă doresc un noiembrie cât mai bun, cu ce vreți voi, cu ce vă doriți voi cel mai mult. Înainte de a încheia această lectură, trebuie să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți ca de fiecare dată alături de mine, alături de acest proiect numit Tarot Flori de Loto, prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre, faptului că vă abonați. Vă invit, desigur, pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-au plăcut aceste lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și nu e necesar ca după aia să vreți să vedeți vreo lectură de-a mea și să începeți să mă căutați prin tot YouTube-ul. De asemenea, puteți activa clopoțelul, el vă va trimite notificări atunci când eu fac lecturi noi și atunci voi puteți fi la zi cu toate lecturile pe care eu le public aici pe canal. Până la o nouă lectură și până la lecturile săptămânale pentru luna lui noiembrie,
tot ce e mai bun în lume la voi să vină, să aveți parte de tot ce este mai frumos și, desigur, până ne vom revedea, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.